Yeah. Asta vreau și asta am să fac. Direct, slash, yeah. Aha. Vreau mai multe beat-uri pe care pot să dau, frate. Vreau să se facă dreptate, vreau libertate. Vreau egalitate care e mai pe sus de toate. Vreau să ținem capul sus, nu să ne târâm pe coate. Vreau o țară liberă în care să trăim, în care să plănuim și apoi să îndeplinim. Noi suntem făcuți să creăm și să reușim. De aia muncim să scoatem țara din chin. De aia vin și vă povestesc puțin că noi suntem tineri și urmărim în cultura noastră, frate, să investim. Vrem să arătăm ce avem mai bun din plin. Le sortez, le pregătesc și după le îmbin. Doi stop de ambiție și după le combin. E tot în capul meu, nimic nu risipim. Folosim totul, nimic nu locuim. Hai să gândim eficient, să nu intrăm în deficit. Hai să ne hotărâm, să nu lăsăm de gândit. Și drumul ales să fie cât mai potrivit către o evoluție sigură, să ajungi cât mai rapid. Hai să gândim eficient, să nu intrăm în deficit. Hai să ne hotărâm, să nu lăsăm de gândit. Și drumul ales să fie cât mai potrivit către o evoluție sigură, să ajungi cât mai rapid. Trebuie să privești în față spre viitor. Îți garantez că dacă ajungi sus, nu mai cobor. Ascultă și aprobă, nu te oblig să mor, că eu vin cu idei spre binele tuturor. Nu vin din ghetou și nici de la birou. Am un dar primit de sus, nu sunt supererou. Măcar ascultă-mi punctul de vedere, nu fi bou. Asta ar trebui să te revolte tot mai fez, nu stou. Hai, încearcă, gândește-te un pic. Mai ai câțiva ani din viață în care tot ai lenevit. Fă ceva de folos, să te simți împlinit. Românie, ai venit, cu toții te-am simțit. Cu toții te dorim, tot mai sus să te vedem. Cu toții te vrem la 90 de BPM. Noi tot așteptăm, dar nu încetăm să credem, fiindcă avem de gând să facem tot ce putem. Yo!